Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Memeș, ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru perioada ce urmează, pentru ziua care urmează, indiferent de momentul din spațiu și din timp în care accesați voi acest clip. Informațiile de aici pot avea caracter atemporal, așadar luați ceea ce simțiți că se aplică în mod dedicat pentru situațiile voastre de viață. Voi merge mai direct către țintă astăzi pentru că am puțin timp la dispoziție, însă înainte de a începe vă mulțumesc tuturor celor care aveți răbdarea și timpul necesar să ascultați emisiunile mele. Apreciez enorm suportul, sprijinul vostru și faptul că îmi sunteți alături. Fără voi nu aș mai avea niciun sens și nicio motivație să revin aici cu drag de fiecare dată. Vom construi mesajul în baza vibrației numărului 21, așa cum ne-am obișnuit, prin perspectiva lui Richard Durant. Sub vibrația lui 21 regăsim vitejia, autoritatea sau controlul. Și parteneră de programare a cheii 21 este cheia 48, care ne aduce în vedere înțelepciunea, care ne aduce în vedere inadecvarea sau abilitatea. În consecință, pentru că vorbim și despre arcana lumea astăzi, pe care vă descriu imediat, putem da dovadă de curaj, ne putem asuma o responsabilitate cu fermitate într-un anume context, într-un anume dialog pe care îl purtăm și aliniați la un nivel de înțelepciune complex, să îi spunem, putem depăși o situație care nu era adecvată. Sau există și reversul medaliei, în cazul în care dorim să controlăm o situație, nu suntem înțelepți și ne grăbim, putem ajunge în situații inadecvate, de unde să ieșim puțin șifonați. Încurajator este faptul că arcana lumea din tarot spune că lumea nu se termină niciodată și că avem în permanență alternative, că totul se transformă, nimic nu se pierde. Este o oportunitate, să îi spunem așa, în care prin înțelepciune și prin maturitate putem deschide un potențial nelimitat către o soluție pe care o dorim în viețile noastre, indiferent despre ce anume aveți voi pe lista de priorități sau în minte acum. Arcana 21 aduce o încheiere, aduce desăvârșire, într-un anumit context sau la nivel general așa, ori ne atrage atenția că ar trebui să încetăm, să controlăm o situație, să fim puțin înțelepți, pentru că avem această abilitate și pentru că în momentul în care devenim responsabili, ne vedem și pe noi înșine în raport cu ceilalți, ne putem elibera de o constrângere, de o frustrare, de o durere, de vină, de teamă, de rușine. Este o zi foarte bună, să știți. În oglindă 21 se vede ca 12 și aici vorbim despre casa a 12-a din astrologie, unde regăsim inconștientul colectiv, mentalul colectiv despre care vorbește Jung. Casa prin care putem descărca informații din câmpul de energie, unifica cel care există între mine și tine și, pentru că menționăm acel potențial nelimitat, puterea imaginației noastre de a materializa concret ce ne dorim noi. O casa 12 ne redă indicii despre izolare, despre spitalizare, despre instituții, despre bani din străinătate, despre o senzație că nu poți reuși, că nu ești vizibil și iată cum astăzi te poți face vizibil, poți reuși, poți rezolva niște chestiuni anume, poți prelua controlul asupra propriei tale vieți. Poți da dovadă de voință, poți da dovadă de autoritate prin a fi ferm și consecvent în ceea ce îți dorești să faci. O zi interesantă. Lebăda este un simbol foarte spiritual, foarte blând, foarte gentil, care reflectă dragostea, însă în egală măsură vedem aici cum mâna omului poate corupe ceva frumos. În cazul în care aveți vreo provocare astăzi, cu bunătate, compasiune și empatie la schimb, puteți alinia, puteți obține rezultatul dorit, dar înțelept, prin a fi fermi și stăpâni pe propriile voastre emoții. Este vorba despre un cadou.
despre cunoașterea voastră interioară care vă ajută să ancorați energia necesară, energie vitală sau energia din câmpul de energie unificat pentru a putea trece la următoarea etapă de implementare. Așadar, pentru cei care aveți o dorință, nu visați cu ochii deschiși, ci emiteți intenția, imaginați-vă cum ar trebui să fie povestea voastră de viață sau ceea ce vreți să reușiți să realizați și ancorați prin acțiune acea energie pentru că există potențial de succes. Poate fi vorba și despre un cadou care sigur că este în strânsă legătură cu relația voastră de iubire sau cu relația cu cineva anume, o persoană de interes. Poate fi o surpriză foarte plăcută din partea unui prieten sau ideea că te împrietenești cu soarele. Soarele este o minge, o sferă de plasmă foarte puternică care trimite impulsuri electromagnetice constant către noi și înspre noi pentru ca noi să putem funcționa. Dacă nu am avea energia soarelui sau energia solară, nu ar exista nici viață aici în planul terestru. Așadar, împrietenește-te cu soarele. Și aici pot fi mai multe variante. Fie există un nivel de oboseală cronică pe care nu-l mai poți stăpâni sau care te încurcă foarte mult în activitatea ta zilnică și ar fi indicat necesar să îți faci niște analize care să îți ofere vizibilitatea asupra nivelului de vitamina D pe care l-ai în corp. Fie este vorba despre o situație pe care tu o consideri închisă sau undeva unde tu te simți constrâns, neputincios, ceva de genul o boală autoimună. Poate fi vorba și despre o conversație cu un prieten în urma căreia să ai parte de o revelație sau de real ajutor din partea cuiva. Sau există aici o discuție care de la zi la zi, din aproape în aproape, te duce pe tine către un rezultat dorit. Avem culorile roșu și portocaliu, chakra de bază, chakra sacrală. Și vedeți cum, foarte interesant, sunt așezate în imagini. Chakra de bază jos, apoi chakra sacrală un pic mai sus, cerbul este și el un simbol al soarelui și ne arată cum prin voință, încredere, creativitate putem ajunge către plexul solar. Încredere, reușită, succes, putere sau energie vitală pentru recuperare în caz de nevoie sau în caz de ceva afecțiuni medicale. Întuneric și lumină, ai o soluție pentru a trece de la întuneric la lumină, pentru a alchimiza ceva, pentru a transforma ceva. No rain today sau astăzi nu plouă, pentru că ai posibilitatea să vezi soarele. Iese soarele pentru tine. Avem și numărul 37 aici, este roata norocului sau împărăteasa și faetonul, progres. Tot ceea ce îți dorești tu poate fi al tău. Ține doar de condiționarea ta mentală și de programul pe care îl rulezi, de tiparul tău comportamental. Însă, ce vreau să spun astăzi ca și concluzie? Și tranzitele astrologice ne ajută să deblocăm oportunități noi în viețile noastre, indiferent de situațiile din trecut. Indiferent de situațiile din trecut. Nu există imposibil. Dacă spunem imposibil, spunem liniuță posibil. Și vine din engleză, care este o limbă manipulată. S-a aprins așa un beculeț la nivel de percepție și am înțeles că I am posibil. Deci totul este posibil. Eu, ca parte dintr-un întreg, ca fractal, ca bucată ruptă, da, din conștiința primordială, pot face totul posibil. Doar că eu cred că este imposibil. Poate sunt un pic mai filosofică astăzi, însă cred că mi s-a activat casa a noua. Oricum acolo am soarele, poate așa se explică pentru mulți dintre voi abordarea mea. Și norocul, coincidențe fericite, cadoul, uite, șansa. Astăzi este vorba despre șansă. O șansă fantastică să începi ceva nou, să reiei ceva anume, să scapi de o grijă, să te eliberezi, să primești un bonus. Sau este pur și simplu
norocul. Următorul pas este chakra inimii, culoarea verde, iubirea, empatia, pe semne că sunteți în testare, ori testați de conștiința voastră, de sinele vostru superior, eul vostru supraconștient, să-l denumim așa, și aveți de trecut o probă a compasiunii, a iubirii de aproape, ori este vorba chiar despre o relație unde sunt șanse ca lucrurile să se liniștească și să te eliberezi de un anume factor de stres pe care l-ai acum prezent. Mi-am mai dat seama zilele trecute de un aspect foarte important și râd singură, deși sunt aici alături de voi, singură în cameră. S-ar putea, de fapt nu s-ar putea, chiar cred asta, ca mulți dintre cei care mă ascultă să nu mă înțeleagă. Însă voiam să vă spun că și dacă nu mă înțelegeți, noi aici avem parte de un schimb energetic și la un moment dat, sub o formă foarte subtilă sau pe o cale foarte subtilă, informațiile acestea vă vor ajuta în ceva anume. Așa că nu regretați că ați deschis acest clip, nici nu vă îndoiți de voi înșivă. Dacă este ceva cu care nu rezonați, căutați, cercetați, să fii autodidact este mare lucru, practic în tine sunt toate răspunsurile. Eu sunt doar, să spunem așa, un fel de indicator către destinația voastră, către ceva ce vă frământă acum în acest moment. Iată că există o deblocare și am menționat arhetipul peștilor mai devreme și spânzuratul. Avem aici și 7 de spade, 6 de spade, 3 de monede, cavalerul de bâte. Ai vrea să faci un pas înapoi sau cineva ar vrea să facă un pas înapoi. Poate fi una dintre aceste probabilități astăzi în discuție, ori să uiți ceva acasă și să te întorci din drum, ori este vorba precum urmează. De o situație în care te-ai împotmolit, ai ajuns într-un moment de cumpănă sau de confuzie și nu știi cum să te descurci mai departe. Fă un pas înapoi. Încearcă să recreezi, cel puțin la nivel mental, o situație, să vezi ce s-a întâmplat acolo, pentru că îți scapă un amănunt foarte important din vedere și apoi vei putea să te liniștești și să găsești o soluție viabilă, acceptabilă, să spunem satisfăcătoare pentru tine, astfel încât să ai parte de progresul pe care ți-l dorești. Poate fi vorba despre faptul că te-ai axat foarte mult pe planul material, aici în zona de relații, sau ai fost concentrat, dar foarte concentrat și atașat de un rezultat anume, sau ești atașat de un tipar, de un fel de a fi, pentru că tu vrei să fie realitatea ta sau relația ta sau soluția sub o anume formă. Însă într-un cuplu sunt doi oameni, sunt două realități și tu nu o poți controla decât pe a ta. Asta înseamnă că poți găsi acea soluție, poți face un pas înapoi, ori să cedezi cu empatie, analitic fiind, dar și înțelept, să reiei niște cuvinte, niște idei în relația ta de cuplu, pentru că până la urmă ajungi la colaborare, ori este vorba despre faptul că trebuie să cedezi ceva pentru că ai ajuns într-un blocaj de unde nu poți înainta, deși energia te îndrumă să faci un pas înainte. Tu îl vei face, dar complet stresat și autosabotându-te. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre faptul că ai voștri parteneri s-ar putea să aibă ceva provocări la locul de muncă, ori vă ascund acest lucru, ori nu vor să vă împovăreze cu propriile lor probleme, te încăpățânezi, să afli, să stai de vorbă pentru a descoperi ce frământări are partenerul sau partenera ta, însă te cam lovești de un zid, pentru că s-ar putea să dai peste o atitudine reticentă din partea acestor persoane sau s-ar putea să te lovești de o stare de irascibilitate amplificată și de tranzitele actuale în care, așa cum am spus, Luna este în opoziție cu Uranus și poate aduce stări de nervozitate, irascibilitate sau ușoare crize de nervi. De asemenea, mai poate fi vorba aici despre niște suspiciuni
care sigur că au legătură cu energia sexuală și cu o posibilă sau imaginată relație amoroasă pe care partenerul vostru de viață s-ar putea să o aibă cu un coleg de la locul de muncă sau poate chiar cu un prieten bun. Și voi să aveți intuiția activată și să simțiți că ceva nu este în regulă. Fă un pas înapoi și înainte de a te înfuria sau de a ajunge la o concluzie finală, pentru că este pentru binele tău suprem, încearcă să mergi pe fir, dar înapoi, pentru că poți obține niște indicii sau așa poți colabora mai bine, poți scoate adevărul sub această formă. Cei care sunteți singuri, este voință, sigur că este, dar este sub o formă sau alta și o nevoie de a controla un deznodământ sau o așteptare, care uite că nu prea dă roade, poate da roade dacă și numai dacă vă schimbați puțin punctul de vedere. Să faceți un pas înapoi, spre exemplu, nu trebuie să-l urmați, este doar un exemplu pentru a explica clar ce vreau să spun. Vreau un partener care să aibă un salariu bun, casa sa, să fie pe propriile picioare, să fie matur, înțelept, etc. Eu aș spune mai degrabă, din nou, este doar părerea mea, sunt pregătit să accept lângă mine o persoană care mi este mie potrivită acum, alături de care să am un sens comun în această viață și viziunile noastre despre viață să meargă pe aceeași direcție. Iar alții dintre voi, atenție să nu fiți impulsivi, pentru că s-ar putea să vă faceți cumva singuri rău și apoi să vă pară rău. Nu riscați certuri sau nu intrați în certuri, pentru că, uite, iese soarele, aveți noroc și șansă. Eu zic că orice s-ar întâmpla aici, pe partea de cupluri sau de relații, mai bine spus, uite, cu cât aveți mai multă încredere în voi înșivă, cu atât mai bine este situația, pentru că nu există aici, cel puțin în acest potențial, o manipulare. Este doar o strategie proprie care nu dă roade sau un dezacord pe care s-ar putea să-l aveți astăzi sau o diferență în abordare, o diferență de perspectivă. Nu este aliniere. A cam deraiat puțin povestea, însă vă puteți liniști și puteți găsi soluții. 7 de bâte este o tendință de a ne apăra sau de a vă apăra, sau este acea vitejie de care aveți nevoie pentru a confrunta o situație care poate fi și toxică. Pentru că unii dintre voi stați în niște relații care sunt toxice, pentru că nu aveți curaj să vă asumați viața pe cont propriu, pentru că nu credeți că aveți această abilitate de a fi independenți sau de a merge mai departe singuri pe cont propriu. Vedeți, vă lipsește voința. Vă controlează o idee veche, o idee de la bază, neamul, familia, conceptul tradițional de familie pe care l-ați văzut acasă sau ceea ce ați auzit voi în copilărie. Regina de spade. Poate fi un mediator sau poate fi un moment de sclipire pe parcursul zilei în care să spunem, ok, hai să gândim la rece și să vedem totuși care este soluția, dincolo de ce vrei tu și de ce vreau eu. Degeaba ne certăm pentru că nu ajungem așa la niciun deznodământ. Deci, lucrurile se pot rezolva, dar unul dintre voi trebuie să aibă curajul asta să spună lucrurilor pe nume. Și celălalt, prin puterea exemplului, se va conforma acestei atitudini ferme, dar înțelepte. Pentru unii dintre voi este vorba despre un gând pe care îl aveți, vreți să divorțați și să plecați, să vă desprindeți de cuib, de familie, de relație și nu știți dacă vă puteți descurca financiar. Să știți că o puteți face. Și în alta preoteasă, sau numărul 23, vedeți aici, care spune: ai soluția, știi ce ai de făcut, îți lipsește motivația și 7 de bâte te ajută să poți să iei o hotărâre. Pentru că dacă nu iei o hotărâre, degeaba spui că nu-ți merge bine. Și acest exemplu este pentru aceia dintre voi care, uite, au nevoie de un pic de curaj astăzi și veți vedea că șansa vă surâde și că veți avea parte de o prietenie, de sfaturi, de ajutor din partea celor din jurul vostru în demersurile pe care le aveți de făcut. Pentru alții dintre voi poate fi o persoană care vă ajută,
pe voi și pe partenera voastră, vă ajută pe voi la nivel de familie, iar altora dintre voi astăzi vă poate face cunoștință cineva, un prieten apropiat, cu persoana potrivită pentru voi. Sau începând din acest moment, așa cum spun de fiecare dată, printr-o conjunctură, într-un cadru special, care poate părea o coincidență, să vă regăsiți în preajma unor oameni cu care vi se face acum cunoștință. Și un cadou cu pietre prețioase. Deci voi aveți comoara, puteți găsi comoara, iese soarele pentru voi și veți străluci. Apare soluția. Veți rezolva niște situații complicate sau veți reuși să vă calmați pentru că veți vedea în fața ochilor voștri cu foarte multă luciditate și claritate exact răspunsul de care aveți nevoie. Nu suntem noi toți ca niște copii, precum niște copii, ba suntem. Uite, cel puțin la nivel financiar, vă liniștiți, în sfârșit. Ori primiți niște bani, ori vă intră salariul, pensia, ori vi se face o plată, ori pur și simplu vă liniștiți, aveți nevoie de odihnă, de somn, de recuperare. Altora dintre voi aici, să știți că vă surâde la maximum norocul, într-o formă în care nu va mai surâs de mult. Parcă iese dintr-o dată soarele și aveți parte de un eveniment atât de fericit și de prosper, încât nu vă va veni să credeți. Alții dintre voi posibil să planificați o rupere de contextul actual, de actualul loc de muncă pentru a deveni antreprenori și să știți că aveți talent. Talentul vostru poate fi legat de domeniul în care activați sau puteți activa într-un domeniu în paralel cu locul de muncă, desigur, sau separat, independent pe cont propriu, dar legat sau în legătură cu talentul vostru. Toată lumea are un talent. Alții dintre voi aveți parte de o încheiere care implică planul financiar, bunurile materiale, resursele voastre materiale, bunuri, tot ce ține de bunuri. Rezolvați ceva, obțineți ceva. O șansă, un noroc. Poate fi un partaj. 4 de spade. Vă liniștiți. Și 8 de cupe. Lăsați deoparte pur și simplu acest stres. Vedeți, aici avem un radical și un infinit. Asta înseamnă o situație care părea de nerezolvat. Infinitul înseamnă in și finit, adică o situație care se învârtea în cerc, din care acum reușiți să ieșiți, pentru că avem de 2 ori numărul 9, care înseamnă o încheiere. Se încheie în sfârșit ceva. Și uite, văd soarele, după multe calcule. Ori este un bilanț, ori este pur și simplu o șansă care vă surâde, o idee foarte bună, un interviu, o soluție sau o vizită a unui prieten, o ieșire în oraș. Ieșiți din tipar, ieșiți din rutina voastră, se întâmplă ceva lucruri benefice, care sigur că vă ridică vibrația. Semn de pământ, totul foarte pragmatic și concret. Un dar, primiți un dar, un cadou, un bonus, o mărire, o negociere, mai mulți bani, o surpriză la nivel financiar, care poate veni pe orice cale, din orice loc, din orice sursă. Poate fi vorba despre o promovare, despre orice este benefic în acest sens. La nivel emoțional, când energia vorbește, nu avem cum să interpretăm greșit mesajele. Regina de spade care se repetă, justiția, pentru că vorbeam despre separare sau despre lucruri corecte făcute, despre a fi corect sau despre lucruri inadecvate. 6 de bâte și regina de cupe. Ceea ce îți dorești tu poate fi al tău, mai ales dacă îți imaginezi aceste lucruri. Atenție doar să îți imaginezi lucrurile corect și să rămâi totuși ancorat în planul material, pentru a nu te rupe de ideea de concret, pentru că mulți ne imaginăm multe lucruri, însă tot din cauza convingerilor noastre nu se pot întâmpla. Nu putem să ne imaginăm că zburăm, deși și aceasta este o programare, poate, cine știe, cândva strămoșii noștri ori fi avut această abilitate. De avut au avut-o sigur, nu zburau precum păsările, dar aveau capacitatea de a levita sau abilitatea de a levita. Bun, întorcându-mă la discuție, justiția, regina de spade, îți liniștești mintea, ți se pare că un lucru în sfârșit este corect,
este drept, just, în favoarea ta, este ceea ce îți dorești, îți găsești liniștea pentru că în sfârșit afli un răspuns care te mulțumește. Este la nivel emoțional o zi, o perioadă care începe cu tine mulțumit. Apoi, pentru aceia dintre voi care vreți să vă separați și nu aveți încredere, să știți că puteți ancora și puteți materializa, manifesta, cum vreți să-i spuneți, atâtea oportunități în această viață, încât nici prin minte, nici prin gând nu vă trece. Trebuie doar să treceți de bariera neputinței. Apoi, la nivel medical, revin asupra căilor respiratorii și asupra calității aerului respirat. Revin asupra limfei, a sistemului limfatic și a mucusului în exces pe care îl secretăm datorită unor inflamații în corp. Pe lângă calitatea aerului respirat, sigur că mâncăm și alimente care ne inflamează corpul. Putem reduce inflamația prin a bea ceaiuri, prin a încerca să eliminăm metalele grele, toxinele din corp, deci o mai mare atenție pe zona rinichilor și o mai mare atenție pe hidratare. Puteți încerca din când în când, mai ales dacă aveți sare brută, curată, fără iod, sare pură, să luați așa câte puțin cu un pahar de apă, mai ales dimineața, pentru că are și foarte multe minerale și vă ajută și la nivel de câmp electromagnetic în legătură cu energia voastră, o activitate mentală intensă, o supraîncărcare a sistemului nervos. Vă puteți liniști, veți vedea că unii dintre voi veți avea parte de șansa voastră și lumea, arcana lumea, tot asta spune. Șansa. Uite șansa. Acum întrebarea este ce faci cu șansa ta, pentru că ai parte de o șansă. 7 de monede. Cu răbdarea trecem marea, fix așa la propriu. Sunteți în așteptare, sunteți într-un punct de pornire, sau de așteptare. Ori sunteți în vreo gară, ori sunteți în așteptarea unei călătorii, ori sunteți în așteptarea unui răspuns, ori sunteți într-o stare de expectativă, dar parcă paralizați, metaforic vorbind, fără să aveți puterea să acționați. Energia vă transmite clar, acționează. Pentru că dacă nu schimbi locul, îți pierzi norocul. Este foarte interesantă energia din acest moment și ni se spune cumva, sămânța ta, tu aici ca esență de suflet, nu ai venit degeaba. Ești perfect capabil să-ți creezi în orice moment al vieții tale o viață nouă sau poți recrea sau poți crea de la zero ceva nou. Trebuie doar să vrei, crede, cercetează și acționează. Regele de cupe. Te îndoiești de sentimentele cuiva, însă persoana aceasta să știi că și dacă nu este foarte vorbăreață sau deschisă, are sentimente pentru tine. Uite, te aliniezi cu cineva. Vezi, dar aici este pe energie feminină, în urma compasiunii, în urma schimbării frecvenței, pe o frecvență mai blândă, pe o vibrație mai blândă, te aliniezi cu cineva sau prin puterea exemplului, printr-o vorbă bună, poți întoarce pe cineva din drum sau te așteaptă cineva la destinație, nu te îngrijora, te ajută cineva dacă ai nevoie, nu te îngrijora, tu reușești. Magicianul. Hai toată lumea la picioare. 21 se întoarce la 0 și apoi urmează 1. 0 și 1 sunt codurile binare ale realității din care facem noi parte, căci trăim într-o realitate, într-un sistem binar. Ce-ți lipsește ție aici? 0, șansa ți apare și ai puterea să manifesti, uite că ți urâde și șansa, să manifesti ceva corect. Primești un dar, lucrurile îți merg ușor și apoi avansezi pentru că ai un sistem de suport în jurul tău, nu ești chiar singur pe lume și iese soarele pentru tine. Orice ai vrea tu să faci, în orice situație, în orice sector, în orice ipostază, în orice instanță, poți obține niște lucruri. Trebuie doar să crezi suficient de mult. Energia soarelui are legătură cu minunea. Și am ajuns la această concluzie
Gândindu-mă etimologic și fonetic la cuvântul minune, avem cheia, nota muzicală mi, care corespunde plexului solar, nu ne sau nun. Minunea se întâmplă la miezul zilei. Vrei să rezolvi ceva? Până în ora 12 se poate sau după ora 12, în funcție de cum ai tu programul sau în funcție de cum simți și tu. Eu aș spune că după ora 12 până în ora 14 și asta înseamnă, iată cum se aliniază în tarot arcanele. 12 spânzuratul, 13 moartea, tranziția, capacitatea, șansa și 14 temperanța, soluția care vine și vine ușor către tine. Trebuie doar să îți stăpânești emoțiile și să te crezi capabil, pentru că ai această abilitate, dă dovadă de înțelepciune și mai încearcă o dată, îți urâde norocul. Am zis scurt și astăzi. Scurt la mine nu există. Uite, a căzut pe jos, tăiem răul de la rădăcină, cineva te salută și te ajută să te calmezi și să îți oferă o soluție. Dacă cumva ai discuții în relație sau te gândești să divorțezi sau să te separi sau te-ai separat, lucrurile se pot face pașnic, liniștit. Cineva dacă încearcă să ridice tonul, energia ta, stăpânindu-ți emoțiile, mintea și așa mai departe, va liniști și energia celuilalt. Ești stresat, nu știi ce să faci. Să te adaptezi, pentru că, uite, aici avem o frunză. Frunza este parte dintr-un copac, iar copacul nu se îngrijorează când se schimbă anotimpul. Nici frunza nu se îngrijorează pentru că ea va cădea din copac. Cade pur și simplu știind că va oferi nutrienții necesari pământului pentru o regenerare. Asta înseamnă las ceva vechi în urmă pentru că pot avea parte de ceva nou în funcție de cât de mult cred că pot avea. Este și o chestiune legată de credință sau poate fi facerea unei căsnicii, o cerere în căsătorie, o certitudine, în sfârșit trecem la alt nivel, hai că parcă lucrurile devin mai serioase, mai stabile, cineva mă uimește, mă orbește, mă surprinde cu această avalanșă de propuneri. Sau poate fi vorba despre un divorț, despre curajul de a te îndepărta de acolo. Unii dintre voi te puteți călători. Avem un avion și balonul cu aer cald. Baloanele cu aer cald funcționau pe vremuri, deci undeva este un tipar vechi, care poate fi înlocuit de o idee nouă. Permite-ți să gândești inovator. Îndrăznește. Avem și apă și aer. Ori sunteți semne de apă și de aer, ori este vorba despre faptul că există curenți. Ai grijă că ești într-o situație unde ești prins, dar poți și să ieși de acolo. Sigur că nu putem înota împotriva curentului, dar putem pluti pentru a ne duce apa în locul potrivit. Atunci când nu mai opunem rezistență, pentru că atunci apare pericolul de înnec. Putem pluti. Nu ne gândim la situațiile în care ne trage curentul în jos. Uite, o îmbrățișare, o poțiune, o licoare magică, iubire, îmbrățișare. Ca doi copii, trebuie lăsat orgoliul deoparte. Pe de altă parte, este vorba despre relația cu copiii, care poate fi bună. Aici spune, te rog să nu vorbești cu mine, te poți împăca cu cineva sau pur și simplu cineva ține cont și de părerea ta astăzi sau această atitudine, opoziție, rezistență, reticență din partea cuiva se poate încheia prin vorbă dulce. Pentru că schimbi vibrația, schimbi tonul, alta este realitatea. Poți auzi o veste bună despre sarcina cuiva, despre extinderea familiei tale, despre o sarcină, o bucurie. De asemenea este floarea vieții. Uite, floarea. Ce avem aici? Trifoiul cu 4 foi. Deși sunt 3 frunze. 26. De unde nu te aștepți, de acolo ți apare șansa, sau când nici nu te aștepți, când mai puțin te aștepți, îți surâde norocul, ai parte de o surpriză. Eu îți mulțumesc tare mult, îți doresc să ai o zi minunată, să fii bine, sănătos și iubit și să ne reauzim cu drag și cu bine și data viitoare. Pa, pa!